Plutesc pe râu, pe pânza-i plană, pe păduri vineți de cristal. În urmă, noaptea tumbrăvană, înainte, domn cel regal. Căci pe o insulă ferice se înalță cupola de bronz a lui coloane înalt antice, sub norii nopții mari și blonzi. Mă urc pe scări, intru înăuntru. Tăcere, de-aud al meu pas, se înalță frumoase, lucesc mândre, chipuri de sfinți piconostas. Și în tur la mare doar străluce un singur sâmbure de foc ce luminează sub o cruce și naște umbre în orice colț. Și numai sus din cor apasă un cântec trist prin stâlpii reci, ca o cerșire tânguioasă pentru repausul de veci. Și în tactul muzicii ce întreabă ieși încet un chip canson, cu o făclie în mâna slabă, cu o lungă mantie de domn. Și când mă uit în a lui față, cu ochii închiși, căzuți în fund, cu o slăbire lungăreață, cu buze vineți strâns profund. Ah! Îl cunosc, ăst chip ce trece, ăst sân de marmură pălit, ce cald ai fost și acum ești rece, tu dulce înger ce-am iubit. Când mi-ai murit tu? Cum se poate să nu o știu că nu mai ești? Visezi sau moartă ești, iubită? Sau ambii în groapă visăm morți? Ești moartă tu? Sunt mort în groapă? Te văd ca în vis, o dulce stea. Trăim în lume, este lume sau e o viziunea mea? Ce este lumea? Sclav și rege, închipuiri a lumei sorți, căci viața întreaga lumii întrege, un vis e la al eternei morți.